A fost un an minunat în care ați fost alături de noi cu căldură și generozitate. Cu sprijinul vostru am construit un spațiu ca nou pentru elevi în care ei se simt motivați și inspirați. Sunteți dovada vie că binele se construiește împreună. Bimbo România, sunteți mai mult decât un partener, sunteți parte din familia noastră. Vă las cu niște videouri cu copiii. În spațiul de lectură citim cărțile noastre preferate. Pe băncuțele noi învățăm lecțiile de zi cu zi. Cu ajutorul vostru, acum avem o clasă frumoasă și luminoasă. Am folosit tabla flipchart pentru a ne pune ideile în ordine. Biroul doamnei nu este doar al doamnei, este și al nostru. Aici ne luăm ceaiul la final de săptămână. Vă așteptăm și pe voi. Ups, am uitat să organizez dulapul. Datorită vouă ne putem atinge potențialul. Vă mulțumim pentru sprijinul acordat și vă dorim să atingeți cât mai multe suflete. Vă doresc să fiți iubiți. Vă mulțumim pentru toate darurile pe care ni le-ați dăruit. Vă doresc multă sănătate și fericire. Vă doresc sănătate și multă fericire. Vă doresc să nu schimbați rețeta la cozonaci pentru că sunt foarte buni. Vă doresc multe gânduri bune și mai mulți cozonaci. Vă rog să continuați să ajutați copii care au nevoie de voi. Vă doresc tot binele din lume.